Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere. În acest tutorial, ne vom concentra pe întreținerea secătorului HS01, un dispozitiv esențial pentru utilizatorii de acumulatori 18650. Vom începe prin a strânge toate uneltele necesare. Vei avea nevoie de un șurubelniță cu cap în cruce, o perie mică de curățare, un spray de contact și câteva cârpe din microfibră. Primul pas este să deconectăm secătorul HS01 de la sursa de alimentare. Asigură-te că dispozitivul este complet oprit pentru a evita orice accident. Folosește șurubelnița pentru a desface capacul de la baza secătorului. Acesta este un pas important, deoarece accesul la componentele interne este esențial pentru o curățare eficientă. Odată deschis, verifică dacă există praf sau murdărie acumulată. Utilizează peria pentru a curăța ușor interiorul, asigurându-te că nu deteriorezi părțile fragile. Este recomandat să efectuezi această curățare periodic, mai ales dacă folosești secătorul frecvent. După ce ai curățat interiorul, este timpul să verifici contactele electrice. Acestea trebuie să fie libere de oxidare. Folosește sprayul de contact pentru a curăța aceste zone. Aplică cu moderație și lasă să se usuce bine înainte de a continua. Dacă consideri că acest lucru este prea complicat, amintește-ți că oferim diagnostic profesional fără obligații, iar echipa noastră poate veni direct la tine acasă. Ridicare și livrare la domiciliu sunt disponibile pentru a face procesul mai ușor pentru tine. După ce ai terminat curățarea și verificările, este timpul să reasamblezi secătorul. Asigură-te că toate șuruburile sunt strânse bine pentru a preveni orice mișcare sau vibrație în timpul utilizării. Este esențial să nu omiți acest pas, deoarece un dispozitiv bine strâns va funcționa mai eficient. După reasamblare, efectuează un test rapid al secătorului. Conectează-le din nou la sursa de alimentare și verifică dacă funcționează corect. Dacă observi orice anomalii, nu ezita să ne contactezi. Oferim ofertă înainte de reparație, astfel încât să știi exact ce este necesar pentru a-ți readuce secătorul la starea optimă. În final, reține că întreținerea regulată a secătorului HS01 poate să-ți extindă semnificativ durata de viață a echipamentului, asigurându-te că acumulatorii tăi 18650 sunt mereu pregătiți pentru utilizare. Dispozitivul tău necesită reparație? Oferim diagnostic gratuit. Ridicăm și livrăm direct la ușa ta, fără apeluri sau deplasări. Trimitem o ofertă înainte de reparație și continuăm doar dacă o aprobi. Simplu, transparent și profesional. Link în descriere.